Bună ziua, dragi copii! Eu mă numesc Iuliana și alături de colega mea, Paula, vom discuta astăzi despre compunerea și descompunerea numărului 7. Pentru acest lucru vom face referire la povestea cunoscută de mulți dintre voi, numită Omida Mâncăcioasă. După cum am aflat din poveste, Omida noastră era tare mâncăcioasă, îi plăcea să mănânce foarte mult. Iar printre alimentele pe care le consuma, se aflau și alimente nesănătoase, care nu-i făceau bine. Astăzi împreună o vom ajuta pe Omida să mănânce numai alimente sănătoase. Singura regulă ce trebuie respectată este să ne folosim pentru fiecare porție de mâncare doar de câte 2 felii de fructe, și anume de pere și de căpșuni. Începem cu ziua de luni, iar porția Omidei noastre este formată din 7 căpșune. Lângă cele 7 căpșune, oare ar mai trebui să adăugăm vreo pară? Nu uitați! Omida noastră trebuie să mănânce zilnic doar 7 fructe. Nu ar mai trebui să adăugăm nicio pară, pentru că nu trebuie să depășim numărul de fructe pe care trebuie să-l mănânce zilnic, da? Adică numărul 7. Ceea ce înseamnă că numărul 7 poate fi descompus în 0 și 7, pentru că 0 ne știm că nu înseamnă nimic. Și atunci o să rămână pe farfurie, porția ei o să fie doar de 7 căpșune. Urmează ziua de marți, unde porția Omidei noastre este formată din 6 căpșune și o pară. În total, câte fructe va mânca Omida noastră? 7 fructe, bineînțeles, pentru că noi știm că în fiecare zi porția ei este de 7 fructe. Astfel, noi îl mai putem descompune pe 7 cu ajutorul lui 1 și al lui 6. Ea mănâncă 6 căpșune și o pară. A venit și ziua de miercuri și să diversificăm puțin porția pe care o mănâncă Omida. Astăzi va mânca 5 căpșune și 2 pere. Câte fructe va mânca în total? Așa este, ea în total va mânca 7 fructe, da? Asta înseamnă că numărul 7 mai poate fi descompus și în 2 și 5. Alege să mănânce 2 pere și 5 căpșune. Dacă le luăm în total și le numărăm pe farfurie, sunt 7 fructe. A venit și ziua de joi. Porția Omidei este formată din 4 căpșune și 3 pere. Câte fructe va mânca în total? Excelent! Va mânca 7 fructe, da? Doar că aceste 7 fructe, 4 dintre ele sunt căpșune, 3 dintre ele sunt pere. Ceea ce înseamnă că 7 poate fi descompus și în 3 și 4. A venit și mult așteptata zi de vineri, unde porția Omidei o să fie formată din mai multe pere. Asta înseamnă că în ziua de vineri ea va mânca 4 pere și doar 3 căpșune. Dacă ne gândim și așezăm cele 4 pere și cele 3 căpșune pe farfurie, câte vor fi în total? Răspuns corect, bravo! 4 pere și 3 căpșune formează în total 7 fructe, astfel numărul 7 poate fi descompus și în 4 și 3. A început weekendul, prima zi din weekend, știm noi că este sâmbătă. Sâmbătă, Omida va mânca 5 pere și 2 căpșune. Câte fructe va mânca în total? Bingo! Ea va mânca în total 7 fructe, doar că de data aceasta va mânca mai multe pere decât căpșune. Va mânca 5 pere, 2 căpșune, în total, dacă le numărăm, vor fi 7. Numărul 7 se poate descompune și în 5 și 2. A venit și ziua de duminică, o zi de relaxare, unde Omida noastră mănâncă la porția de mâncare 6
fere și o căpșună. În total, bineînțeles că vor fi... Câte vor fi? Bineînțeles că în total vor fi 7. Perele mai multe decât căpșunele. Dacă a început să mănânce mai multe căpșune, spre finalul săptămânii a ales să mănânce mai multe pere decât căpșune. Iar dacă ne uităm atenți, 7 poate fi descompus cu ajutorul lui 6 și al lui 1. Și începem din nou săptămâna cu luni. Bineînțeles, prima zi a săptămânii. Omida noastră s-a săturat de atâția căpșune și alege să mănânce doar 7 pere. Ceea ce înseamnă că numărul 7 mai poate fi descompus cu ajutorul... Foarte bine gândit! Poate fi descompus în 7 și 0, da? Pentru că noi știm că 0 nu reprezintă nimic. Și astfel putem descompune numărul 7 cu ajutorul acestor două cifre. Bun copii, dacă până acum am văzut cum se descompune numărul 7, acum vom vedea cum se compune acest număr. Și ne întoarcem din nou la ziua de luni, în care Omida alege să mănânce doar 7 căpșune. Asta înseamnă că numărul 7 se poate compune din 0 și 7. Bun, ajungem și la ziua de marți, unde observăm că Omida noastră alege să mănânce doar o fară și 6 căpșune. Dacă luni a mâncat doar căpșune, marți a ales și o fară. Asta înseamnă că numărul 7 se poate compune din cifra 1 și cifra 6. Așadar, vedem că în ziua de miercuri alege să mai adauge o pară în porția sa de hrană și ea consumă 2 pere și 5 căpșuni. Astfel observăm că numărul 7 se compune din cifra 2 și din cifra 5. În ziua de joi mai adaugă o pară la porția sa și astfel se hotărăște să mănânce 3 pere și 4 căpșune. După cum se vede, observăm faptul că numărul 7 se compune din cifra 3 și din cifra 4. Și în ziua de vineri procedează la fel. Mai adaugă o pară în porția sa. Astfel mănâncă 4 pere și doar 3 căpșune. Observăm că numărul 7 se poate compune și din cifra 4 și din cifra 3. În ziua de sâmbătă, iarăși alege să mai adaugă o pară. Și mănâncă 5 pere și doar 2 căpșune. Astfel observăm din nou că numărul 7 se compune din cifra 5 și din cifra 2. În ziua de duminică, la fel procedează și mănâncă 6 pere și doar o căpșună. Observăm că numărul 7 se poate compune din cifra 6 și din cifra 1. Și în ultima zi a alimentației sănătoase, Omida alege să consume doar 7 pere, renunțând la căpșune. Și observăm că numărul 7 se compune din cifra 7 și din cifra 0, care nu înseamnă nimic. Astfel, mănâncă doar 7 pere. În final, dragilor, toată lumea este fericită pentru că Omida a reușit să mănânce sănătos cu ajutorul nostru, iar noi am învățat să compunem și să descompunem numărul 7. Vă mulțumim pentru atenția acordată și sperăm că ceea ce s-a discutat aici o să fie știut de voi și o să veniți și voi în ajutorul altor copii care au nevoie să știe cum să-l compună și să-l descompună pe 7. Vă mulțumim încă o dată și vă urăm o zi bună!